Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă ediție a proiectului nostru Energo Show. Astăzi îl avem în studio pe Eugen Gârlea, președintele Asociației Producătorilor de Energie Euliană și Fotovoltaică. Dumnealui are o experiență vastă în domeniul energetic și este aici pentru a ne oferi o perspectivă amplă despre industria euliană și solară din Republica Moldova. Bună ziua și vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră! Bună ziua! Eu vă mulțumesc mult pentru interesul și pentru posibilitatea de a vorbi cu dumneavoastră și pentru publicul larg despre ceea ce facem noi și încotro noi mergem. Pentru început, ați putea să ne oferiți o imagine de ansamblu despre energia euliană și fotovoltaică din Republica Moldova. Care este situația la moment? Situația la moment, dacă de vorbit în termen de roadmap-uri, haideți să spunem, dacă statul și-a trasat niște ținte, noi suntem undeva la 10% din țintele care și le-a stabilit statul. Perspectivele sunt ambițioase, iar domeniul de afaceri pe care îl reprezint eu, în mijlocit asociația, este în continuare creștere și așteptările sunt mari. Dacă vorbim statistic, ce volum de energie generată din resurse alternative se produce la moment în Republica Moldova? Datele sunt destul de mari, probabil noi depășim cifra de 200 de megawatt sau poate 300 de megawatt. Dacă vorbim mai concis ce țin de asociația noastră, păi respectiv la noi sunt preponderent prezenți producătorii de energie euliană și după ultimele statistici în țara noastră se produce la moment 132 de megawatt de putere euliană, care sunt date în exploatare, iar asociația noastră cumulativ reprezintă 94 de megawatți și cred că anul ăsta noi ușurel vom trece deja de 100 de megawatți, iar cifra de 200 de megawatți pe vânt, eu cred că anul ăsta va fi atinsă. Dacă vorbim de potențialul energetic al Republicii Moldova, anume pe energie solară și euliană, care ar fi acesta? Sunt niște date oficiale. Și practic noi acum avem așa numitele avize de racordare care sunt blocate în număr de, într-o putere de 1000 de megawatt, depășește ușor 1000 de megawatt. Și din cei ce avem noi la moment sub 300-400, de exemplu, fotovoltaic cam mă depășește, bio, hidro, cam un pic acolo, nu risc să dau niște cifre pentru că pot să greșesc, dar haideți să-i spunem în jur până la 400 de megawatt existență, care sunt dați în exploatare și dacă noi vorbim de cei blocați, 1000, perspectivele sunt în jur de 1400, cam așa. Asta nu vorbim de cei care sunt de acasă, care au acasă tot instalate, tot felul de, pentru consumul lor propriu. Asta vorbim despre cei care produc propriu zis energie pentru a o vinde pe piață. Aș vrea să explicați celor de acasă cum are loc acest mecanism. Producătorii produc această energie din resurse regenerabile, o transmit în sistemul total electric al Republicii Moldova, după care deja ei primesc energia de la furnizorii obișnuiți? Da, dar și până nu de mult a mai fost, au fost efectele astea, adică directe când producătorii dau la furnizorul de ultimă de opțiune, de exemplu, vând energie și el o redistribuie la consumatorii casnici. La moment, de fapt, au fost create niște condiții când acești producători nu erau concurențiabili cu energia mai tradițională din care noi consumăm și ne alimentăm. Iar acum noi, ca asociație, avem o idee și, de fapt, am venit cu niște formule. Vrem să intrăm iarăși din nou în joc și energie regenerabilă să apară la consumatorii casnici în priză, în toate aspectele astea. Este o scăpare undeva noi, cei produc regenerabile la moment, mai puțin dau în rețea pentru consumatorul casnic. Indirect, dacă vorbim de oricum, consumatorul casnic consumă și energie electrică regenerabilă. Noi, ca și asociație, avem un interes nu doar din perspectiva afacerilor, dar și din perspectiva ideea că energia verde trebuie să ajungă cât mai mult la consumatorul casnic. De aia încercăm să depunem tot efortul, atât calculilor economice cât și legislative, cumva să le depășim. Și văd că statul e deschis, Parlamentul, Ministerul
ANRIEU are stabilite țintele este, dar la nivel mai sunt alte instituții ca furnizorii de ultimă opțiune. Acolo mai sunt niște scăpări care noi trebuie să le depășăm împreună cu ei și eu cred că ei vor fi foarte deschiși.